O brigadă din România va conduce în acest an finala feminină a Ligii Campionilor, meciul dintre Olympique Lyon, Franța și VfL Wolfsburg, Germania, ce se va desfășura pe 23 mai pe Stamford Bridge la Londra. Teodora Albon va fi la centru, ajutată de asistentele Petruța Iugulescu și Mihaela Țepușă, iar din câmpul lung, purtătoarea ecosonului FIFA, Cristina Dorcioman, va fi rezervă. Cristina a fost prezentă luni seara în cadrul emisiunii Sport Plus la Muscel TV, a vorbit despre semifinala pe care a condus-o la acest nivel, însă atunci nu știa că o brigadă din România, din care va face și aparte, va primi delegare pentru ultimul act al competiției. Finala, așadar, între Wolfsburg, echipa pe care am văzut-o în verde, și Lyon, din Franța, deci Germania-Franța, va fi finala, știi cumva unde se joacă? Se joacă exact pe terenul în care joacă băieții cu două zile, parcă. Deci cu două zile înainte. Deci se joacă tot pe același teren. Foarte interesant. Evident că s-au făcut și delegările acolo, deci nu mai poți spera. Păi oricum finala se face, s-a făcut semifinalele. Mi-amintesc când am avut și eu 4 semifinale, primeam delegarea la fel cu 2 luni înainte. În luna februarie știam că arbitrez semifinală, dar nu știam ce meci. Dar știam că sunt delegată la semifinală. Oricum, nu știu, poate să-ți mai dorești o finală de asta de Champions League. Mondial ai fost, la europeni. Cine nu și-ar dori o finală? Mi-aș fi dorit, dar...